Let's just quickly pray. Hai să ne rugăm repede. Father, help us to position our hearts before you that we might hear everything that you have to say to us today. Aba, ne punem inimile înaintea ta ca să putem auzi ceea ce tu vrei să ne vorbești astăzi. Lord, help us to put out of our minds all of those worries and problems of the day. Doamne, rugăm ca mințile noastre să fie focalizate nu pe problemele noastre, So that we may allow you by your Spirit to change us. ci pe Duhul Tău ce Sfânt care ne poate schimba. Give us courage, Father God, to step into the things that you call us to. Dă-ne curaj să putem păși în ceea ce Tu ne-ai chemat. In Jesus' name. În numele Lui Iisus. Amen. Amin. Ei pornit tot. Have you seen the faces of all these children who came up at the front here? Ați văzut fețele copiilor care au fost aici în față azi? How many of you here are over the age of 60? Câți dintre dumneavoastră sunteți aici și aveți peste 60 de ani? Peste 60 de ani. Hold your hand up. Hold your hand up. Yeah. Țineți mânuța sus. Can you remember when you would have been in this lineup here? Vă aduceți aminte când dumneavoastră ați fost așa aliniați în față? I was just talking to somebody who said, you know, I'm 62. They said, yeah, it feels like yesterday was the army, just yesterday. Am vorbit cu cineva care avea 62 de ani și îmi spunea, wow, parcă lucrurile s-au întâmplat ieri. If you watch their faces, some of them were a little bit afraid. Dacă v-ați uitat la fețele lor, unii dintre ei erau puțin cuprinși de frică. Some of them were a little bit sad. Unii dintre ei erau puțin, cum îi spune? Triști. And there were some who were just fericit. Și erau câțiva care erau happy. But it's a new season for them. Dar e un sezon nou pentru ei. They're entering into something that is new. Intră în ceva ce este nou. Unknown. În necunoscut. And all of us, when we enter into something unknown, we have a level of anxiety. Și fiecare dintre noi care intrăm într-un sezon nou avem un nivel de îngrijorare, preocupare legat de acest lucru. A few years ago, the Lord gave me some vineyards. Cu câțiva ani în urmă, Dumnezeu mi-a oferit câteva vii. Now, how many of you have ever worked vineyards? Let me see how many of you. Care a lucrat vreo vie vreodată sau la vie. Come on, just the two of us. Doar doi? Anybody else? Yeah. Alții? Yeah. Now you know that it's hard work to work a vineyard, right? Știți că este muncă dificilă să lucrezi în vie. Ești la tuns, ești la sapă, ești la cules. You need to... Ești la stropit. It's hard. Este dificil. And when somebody comes and they knock on your door and they say to you, at this time of year, come on, let's go up to the vineyards. Și când vine cineva la tine și bate la ușă și zice, e timpul ăla din an, hai să mergem. You're expecting a lot of work. Te aștepți la multă muncă. And an engineer. Și un inginer. In my village. Avem un inginer în satul nostru. Who he had worked this hillside during communism. He knows this hillside very well. Care a lucrat foarte mult în vremea comunismului în sat și cunoaște foarte bine dealurile din prejurul satului. He came to me one day and he said, "Let's go up to the vineyards." Mi-a spus într-o zi, hai să mergem împreună în vie. And I'm thinking, oh no. Și mă gândesc, oh nu. Okay. Do I need to bring anything? No. Trebuie să aduc ceva cu mine. Nu. And so we walk up on the hill, and my grapes are they are fătească alb. Și am fost în vie și strugurul mei sunt white fătească. But what I didn't know was that during communism, my vineyard was used as an experimental site.
Dar ceea ce nu am știut este faptul că în vremea comunismului via mea a fost folosită într-un mod experimental. And so in the middle of all of these vines of Fătească alb, Și în mijlocul acestor vinuri fetească albă, every so often there is a different butuc. mai este și câte un butuc care are ceva diferit. But of course, unless you know where they are. Dar nu știi ce sunt. And the engineer, he said to me, come with me. Și inginerul mi-a spus, vino cu mine. And we walk down this line of vines and we stop at this one vine. Și ne-am mișcat printre rândurile cu butuci și ne-am oprit în fața unuia. And he takes 2 or 3 grapes. Și a luat 2 sau 3 boabe de struguri And he says, și a spus, put this in your mouth. gustă-i. And then break it with your tongue against the roof of your mouth. Și zdrobește-i cu limba de cerul gurii. And I'm thinking, you know, Și mă gândesc, I've tasted my grapes before. mi-am gustat destul struguri înainte. You knock on my door, you make me walk up this hill, it's really hot. You bring me here today when I'm busy and I've got lots to do to taste my own grapes. Mă iei de acasă, mă duci în propria mea vie pe călduri toride în timp ce eu am o grămadă de lucruri de făcut și mă pui să îngust strugurii. But what I didn't know Dar ceea ce eu nu am știut was that this butuc era faptul că acest butuc was a muscat otonel. era un muscat otonel. And I put this grape in my mouth Și am pus strugurile astea în gura mea and I burst it against the roof of my mouth. și l-am zdrobit And cu limba de cerul gurii. I have to tell you that my head felt as though it exploded with flavor and perfume. Și am simțit parcă cum creierul meu explodează din pricina parfumului și a gustului. It was extraordinary and unexpected. Era ceva atât de extraordinar și neașteptat. I want to tell you Vreau să vă spun that you are about to go into a season now că voi sunteți pe cale să intrați într-un sezon, într-un anotimp acum, that you are not expecting. pe care voi nu îl anticipați. Nu vă așteptați să fie așa. That actually you're ready for that season. All of you are ready for that season. Cumva sunteți pregătiți toți pentru acest sezon, But some of you have begun to believe it will never come. dar unii dintre voi ați ajuns într-un loc în care credeți că un fel de acesta de sezon nu va veni niciodată. That it's just more Fătească alb. Că e doar fetească albă la Lumina. E ok, man. Up to you. I know what I'm saying. But actually, I think what the Lord has for you Dar ceea ce cred că Dumnezeu are pentru voi will so fill your lives, your heart, your mind with that perfume va umple așa de mult mintea, inima și viața voastră cu acest parfum and will so take you by surprise și veți fi atât de surprinși that you won't be able to help smiling. încât nici nu vă puteți Să exprim bucuria, fericirea. Thank you. You know, there's I'm not going to stay here because you know this story really well. Nu o să stau mult în această povestire pentru că cunoașteți atât de bine. But in Joshua 3, Dar în Iosua, capitolul 3, there is a passage where the people of Israel, they cross the Jordan. este un pasaj în care poporul Israel trec Iordanul. And I would just like to read you these lines to set the scene.
Și vreau să vă citesc aceste versete ca să creez contextul. Then Joshua rose early in the morning, Iosua s-a sculat dis de dimineață, and they set out from Shittim, a pornit din Sitim and they came to the Jordan. și au ajuns la Iordan. He and all the people of Israel, Yes. and lodged there before they passed over. El împreună cu toți copiii lui Israel au rămas acolo peste noapte înainte de a trece. Do you know, you knew Ați știut, clar, ați știut. when you joined this church, you knew Când ați decis să fiți parte din această biserică, ați știut that there was a new season. că va fi un anotimp nou, un sezon nou. When you moved into this building, you knew, your expectation, your anticipation rose. You knew that there was going to be a new season. Când v-ați mutat în clădirea asta, ați știut, ați anticipat că va veni ceva nou, că va veni un sezon nou peste această biserică. I can remember meeting with your leaders as they wrestled with trying to find a space. Țin minte când mă întâlneam cu liderii voștri și îi vedeam cum se luptă, cum se frământau legat de un loc nou. As they sat with their heads in their hands thinking, is there a space big enough for us? And will we have enough money to make this work? And Cum stăteau cu capetele între mâinile lor și se gândeau, este destul loc pentru noi, vom avea suficiente finanțe ca să putem să plătim pentru locul acesta. and God did it. Și Dumnezeu a făcut-o. Provided you with a building, V-a pus la dispoziție o clădire, began to gather people to you, să aducă oameni în mijlocul vostru, prophetically gave you a name over your family, your church. și profetic a dat un nume El bisericii voastre. You knew that you were coming to the Jordan. A știut că veți ajunge în fața Iordanului. At the end of 3 days, După 3 zile, 3 days, 3 zile, the officers went through the camp and commanded the people, as soon as you see the ark of the covenant of the Lord your God being carried by the Levitical priests, then you shall set out in your place and follow it. căpetenile oastei au trecut prin tabără și au dat poporul următoarea poruncă. Când veți vedea chivotul legământului Domnului Dumnezeului vostru dus de preoți care sunt din neamul leviților, să plecați din locul în care sunteți și să porniți după el. How many of you, forget whether you believe it in your heart right now. Câți dintre voi, și vreau să dați la o parte puțin lucrul ăsta, că voi credeți în inimă. Just examine your thoughts right now. Doar examinați-vă gândurile acum. How many of you are ready for that? Câți dintre voi sunteți gata pentru How asta? many of you basically are ready to cross Câți dintre voi sunteți gata să treceți into this next season? în acest nou sezon? It's a real question. I want to see some hands. Este o întrebare reală. Vreau să văd câteva mâini ridicate sus. I didn't come with this message this morning. N-am venit cu mesajul ăsta pregătit în această dimineață. As we stand and we worship, the Lord said to me, there is a new season, there is a new season. It is almost upon them. Are you ready for it? Este în timpul închinării Dumnezeu mi-a vorbit și mi-a spus, este un sezon nou, este un sezon nou. Câți dintre ei sunt pregătiți pentru asta? How many of you, Câți dintre voi how many of you are ready for it? sunteți gata pentru acest sezon? Don't think about your neighbor. Nu Don't vă think about what the gândiți la- person behind you will think. Nu vă gândiți la ce gândește vecinul vostru, cel de lângă voi? Do you know when they were following the cloud, Știți că atunci când ei urmăreau norul, the manifestation of God was in front of them every day, every night. manifestarea prezenței lui Dumnezeu era înaintea lor în fiecare zi și în fiecare noapte. And what it says is Și ce spune cuvântul that este every time it lifted and moved, the people of Israel would follow. că ori de câte ori norul se ridica și se mișca, poporul Israel îi urma.
And îl urmau. as you read about this passage, what you discover is that sometimes you get the impression that the cloud only stayed for a very short period and then moved again. Și când stai și citești din Scriptură, ai impresia că norul stătea puțin și imediat după aceea se mișca. Now I want you to remember these kids. Dar vreau să vă aduceți aminte de acești copilași care au fost Some în of them față. some of them were frightened, some of them were sad, some of them were really happy. Unii dintre ei erau sperați, unii dintre ei erau triști, iar unii dintre ei erau fericiți. Now I want you to put yourself in the desert with the people of Israel. Acum, puneți-vă în locul oamenilor, poporului Israel care era în deșert. Pillar of cloud, pillar of fire. Doar un stâlp de foc și un nor. But some of these families were just husband and wife. Dar era acolo familii, Small families. familii mici, They had a little tent. care aveau un cort mic, They only had 2 plates. care aveau doar 2 farfurii. They had 1 saucepan. One walla. Ok. Saucepan. They didn't have much to pack. Nu aveau multe de împachetat. When the cloud moved, Când norul se mișca, they could gather all their stuff together in about 20 minutes. puteau să strângă toate lucrurile și le aveau în 20 de minute Off we go. și să plece. There would have been other families with 20. Dar erau și familii care erau 20 în familie. Extended families. O familie extinsă. They had more than 1 tent and big tents. Aveau cort mai mare. They had to have a chaun to cook the food for them as a family. Trebuiau să aibă un chaun ca să pregătească mâncarea familiei. It wasn't so easy for them to gather all their stuff every time the cloud moved. Nu le era așa de simplu să strângă toate lucrurile și să plece imediat ce norul se mișca. And so whilst me and my family of 20, we're still kind of finishing up breakfast, Chiar în timp ce eu cu familia mea de 20 de membri încercam să ne terminăm micul dejun, the cloud begins to move, norul începe să se miște and I watch him and his small family of 4 și mă uit la prietenul meu care are o familie doar de 4 membri, smiling as they trot past me. zâmbind în timp ce trec pe lângă mine pentru că deja au împachetat. And I'm sitting there going, oh, Și eu stau acolo și but we've only just got here, numai ce am ajuns aici. and we're moving again. Iar ne mișcăm. Amongst the people of Israel, there would have been, like these children, there would have been people who were frightened, Să știți că și în mijlocul copilului Israel erau oameni cum au fost copii în această dimineață. Unii and dintre people ei who were sad, fricoși, unii dintre ei necăjiți and people who were happy. și unii care erau happy, fericiți. And that is normal. Și lucrul să știți că este normal. Here is a word that I have for you this morning. Iată un cuvânt ce am pentru voi Look at Matthew 3. în dimineața aceasta. Uitați-vă cu mine în Matei, capitolul 3. Matei, capitolul 3. It's about the baptism of Jesus. Este vorba despre botezul Domnului Iisus Hristos. You see, I believe that God has begun to move amongst you already. Cred că Dumnezeu a început să se miște deja în mijlocul I vostru. believe that you're seeing things already. Și eu cred că deja voi vedeți lucruri întâmplându-se. I think that there are manifestations of the Spirit happening in your midst. Cred că sunt manifestări ale Duhului care sunt prezente în mijlocul vostru. I think what is coming, though, will be like a muscat otonel grape burst in your head. Dar ceea ce cred că urmează să vină este ca și un muscat, o tonel, care o să aibă o altfel de gust. It will leave you with an expression of shock and joy and amazement that others will see. Și vă vor lăsa într-un loc șocant, plin de uimire și de bucurie, lucru pe care alții nu îl vor vedea. Do you know we're called to be witnesses? Știți că noi suntem chemați să fim martori. Witnesses? Martori. To see God do things that provoke us to respond. Martori a lucrărilor lui Dumnezeu pe care El le face și care ne provoacă pe noi ca să îi răspundem. I think we're seeing God do things. Noi vedem pe Dumnezeu făcând lucruri.
The challenge is, how are we responding? Provocarea este cum răspunzi la lucrurile care Dumnezeu le face. In Matthew 3, Matei 3. Jesus goes to Galilee to be baptized. Domnul Iisus merge în Galileea ca să fie botezat. And it says in verse 16, Și spune cuvântul Dumnezeu în versetul 16, and when Jesus was baptized, atunci când Domnul Iisus a fost botezat, immediately he went up from the water, imediat ce a ieșit din apă, and behold, the heavens were opened to him. în clipa aceea cerurile s-au deschis deasupra lui. And he saw the Spirit of God descending like a dove Și a and văzut- coming to rest on him. Și a văzut pe Duhul Sfânt venind ca și un porumbel și s-a așezat peste el. And behold, a voice from heaven said, Și din ceruri s-a auzit un glas care zicea, "This is my beloved Son, acesta este Fiul meu, with whom I am well pleased." prea iubit, în care îmi găsesc toată plăcerea mea. As we go into this next season, În timp ce mergem înspre sezonul nou, if we had been in this setting, dacă am fost în acest context, our eyes would have been on the dove. ochii noștri au fost sau vor fi asupra porumbelului. And we have to have great care Și trebuie să avem o grijă sporită that we recognize the manifestation, ca să putem recunoaște manifestarea, but that we're also careful to hear the voice. dar să fim în același timp și foarte atenți ca să putem auzi vocea. So often we can have our eyes on the manifestation and miss the very thing that God is saying to us. Putem să avem deseori ochii noștri ațințiți asupra manifestărilor și urechile noastre să nu audă vocea. The invitation Invitația is an Ezekiel 47 invitation. este o invitație de tip Ezechiel 47. It is to go deeper. Este aceea de a merge mai adânc. So often we focus, I'm talking globally, church-wise now, we focus on all this exterior activity, La nivel global, Biserica este prea focusată asupra activităților exterioare and the activity can be good, și activitatea exterioară sau manifestările exterioare poate să fie foarte bune, but it needs to flow out of a transformed heart. dar ele trebuie să curgă dintr-o inimă transformată, înnoită. And the journey to deeper comes before the journey to longer. Și călătoria noastră în adâncime, în ascuns, trebuie să fie mai lungă decât călătoria noastră ca și distanță în lucrurile exterioare. What does that look like even? Cum arată lucrul ăsta? It looks like a revelation of Christ. Arată ca și o descoperire a lui Hristos. Maturity Maturitatea is not how much power you wield. nu stă în cât de multă putere manifesti. Maturity isn't about how old you are. Maturitatea nu ține de cât de în vârstă ești. Maturity isn't about how long you've been in the church. Maturitatea nu stă în de câți ani ești în biserică. Maturity is about how much of Christ you manifest. Ci maturitatea stă în cât Hristos manifesti în afară. Romans 12 talks about our mind being transformed. Roman 12 vorbește despre o minte înnoită. You know, you can try to transform your mind by reading books, Știți că poți să încerci să-ți înnoiești sau să transformi mintea citind cărți. but it will actually be Dar the explosion of that Muscat Otonel grape in your head va fi o explozie acestui
muscat otonel în mintea ta, that changes forever your view of that hillside. care îți va schimba pe vecie felul în care tu privești un anumit lucru. Perspectiva din care privești un anumit lucru. The challenge for us now is not whether the season is here. Provocarea noastră acum nu este dacă acest sezon este aici sau va veni. You knew when you came here, you knew. Something deep inside of you, you knew that a new season had begun. În adâncul inimii voastre ați știut că un sezon nou va veni în acest loc. You came to the Jordan, Ați venit la Iordan and now you've been there for 3 days. și acum ați fost acolo de 3 zile, You've seen the manifestation, ați văzut manifestarea, the presence of God, prezența Domnului, the provision of God. proviziile Lui. Have you heard what He's inviting you to do? L-ați auzit la ceea ce vă invită El să faceți. Have you heard who He says you are? Ați auzit ce spune El că sunteți. And have you meditated on that for long enough to allow that word to transform your thinking? Ați meditat la acest lucru îndeajuns încât să vă transforme gândirea voastră despre voi. Because seasons don't change Pentru că sezoanele nu se schimbă with the passing of time. cu trecerea timpului. Seasons change with decisions we make. Sezoanele se schimbă prin deciziile pe care noi le luăm. Are you hearing me? Mă auziți? If you're not careful, Dacă nu suntem atenți, you will have heard it in your heart am auzit în inima noastră, and never make the decision. dar n-am luat niciodată decizie. The invitation is to intimacy. Invitația este la intimitate. We have, all of us, experienced the intimacy of the prodigal. Toți am experimentat intimitatea fiului risipitor. The ring, the robe, Inelul, roba, haina nouă, the love. dragostea. Have you ever asked yourself, how do we know what happened in the Garden of Gethsemane? V-ați întrebat vreodată cum știm ce s-a întâmplat în grădina Ghețimani? How do we know anything about what happened in the Garden of Gethsemane? Cum știm despre lucrurile care s-au întâmplat în grădina He Ghețimani? was there on his own. El a fost acolo de unul singur. The disciples were all asleep. Toți ucenicii dormeau. How do we have this much detail? Cum de avem istorisirea asta în așa de mare detaliu? Even down to what he prayed. Avem menționat în Scriptură chiar și ce s-a rugat. I think something so profound is in that story that Jesus, he comes, and in the days after his resurrection, this is the only explanation I can conclude. He shares this with them. Cred că sunt așa de profunde lucruri care se întâmplă în acele momente și cred că felul în care ei au înțeles este faptul că Iisus le-a împărtășit cum s-a rugat și ce s-a întâmplat acolo. You see, there is an intimacy of the prodigal, Există o intimitate a fiului risipitor and there is the intimacy of Gethsemane. și apoi este o altfel de intimitate a grădinii Ghețimani. And the intimacy of Gethsemane Iar intimitatea din grădina Ghețimani is about friendship. este cu privire la prietenie. Jesus says in John 15, he says, "Now I call you friends." Ioan 15, Iisus spune, vă numesc prieteni. He goes on to say Merge mai profund și spune, that friends, prietenii, they know the heart ei cunosc inima of their friends. prietenilor lor. They know the will, Ei știu voința, the desires, dorințele, the passions. pasiunile. Your invitation, guys, Invitația pentru voi, dragilor, and your invitation always has been,
Și invitația aceasta care ați primit-o și invitația din totdeauna a fost and that is visible in the name that you took over your fellowship, și este vizibil chiar și în numele pe care îl purtați ca și congregație, is that you will be a light, e ca să fiți o lumină, that you will shine ca să străluciți, not through the work that you do, but through who you are and who you know and the intimacy of it. nu prin lucrările pe care le faceți, ci prin cine sunteți voi și prin intimitatea pe care o aveți cu El, Which will explode like a muscat otonel in your head care va exploda ca și un muscat totonel în mințile voastre, as you allow the Holy Spirit to come. în timp ce lăsați pe Duhul Sfânt să vină. As you not only notice his manifestation, În timp ce observați manifestările Lui, but you listen also to the voice that we can so easily miss. dar auziți în același timp și vocea Lui pe care mulți o ratează, And we allow ourselves to be transformed care ne transformă so that a river begins to flow. ca râuri să înceapă să curgă. How do you position yourself for that? Cum ne poziționăm inima pentru așa ceva? In Joshua 3, În Iosua 3 it says, I think around verse 5, spune în versetul 5: consecrate yourselves. consacrați-vă pe voi înșivă. Prepare yourselves. Pregătiți-vă. Be intentional. Fiți în mod intențional. Position yourselves. Position your feet. Puneți-vă picioarele corect. Open your hearts. Allow the things that God is whispering over you Deschideți-vă inima. Lăsați ca lucrurile care Dumnezeu vi le șoptește to go deep, deep into your spirit. să meargă adânc, adânc în duhurile voastre. He will, in this next season, I believe, invite you to join him in his work. Cred că în sezonul care urmează, El vă va invita ca să luați parte la lucrările Lui In the city here, in the city of Timișoara. în orașul Timișoara. You know he's at work in Timișoara. Știți că El are o lucrare în Timișoara? Do you know that God is working in Timișoara? Știți că Dumnezeu lucrează în Timișoara? That he has a garden Că El are o grădină in Timișoara. în Timișoara. And he's working there every day, Și all day. el lucrează în grădina aceasta în Timișoara în fiecare zi. Toată ziua. And through his manifestation, he gets our attention and then he speaks to our hearts. And the thing that he speaks is not only that you're loved, but then as friends. Prin manifestarea Lui, El ne atrage atenția, ne face atenți, ca apoi să ne poată vorbi lucruri în intimitate, ca să ne ducă în acele locuri în care să fim prieteni, apropiați. And then as friends, he invites us Iar ca și prieteni, El ne invită to join him să ne alăturăm Lui in his garden. pentru a lucra în grădina Lui. The work is his. Lucrarea este a Lui. I describe it like this. It's a little bit like imagine Aș descrie în felul acesta. imagine that we were brothers and we have the same father. Imaginați-vă ca și cum noi doi am fi frați și avem același tată And dad comes home și tati vine acasă and dad's passion și pasiunea lui tati is gardening. este să He grădinărească. loves it. Îi place asta. He spends all of his time doing it. Și a petrecut tot timpul vieții făcând asta. And he arrives home one evening and he says, "Hey boys, Și vine într-o seară acasă și spune: hei băieți, I'm going to go out and do some gardening. sunt pregătit să mă duc să grădinăresc puțin. Do you want to come with me?" Ați vrea să veniți și voi să vă alăturați mie? And I say, Și eu zic: "No, dad. nu, tată, I'm playing on Xbox." mă joc pe Xbox.
And Claudius says, Și Claudiu zice, yeah, I'll come. come on, man. Da, vin. Da, vin, tati. We are both still sons. Amândoi rămânem fii. We are both loved equally. Amândoi vom fi iubiți la fel. We both have an inheritance. Amândoi vom avea o moștenire. The difference is Diferența este that he will get to know our dad că el va ajunge să-l cunoască pe tatăl nostru, pe tăticul nostru, in a way that I never will. într-un fel în care eu nu am puterea sau nu voi face niciodată. He will see our dad when our dad is doing the thing that he loves to do. El îl va vedea pe tata în timp ce face lucrurile care el iubește să le facă. There is an invitation. Este o invitație. It's an invitation over you as a body, Este o invitație pentru toți din această biserică ca și congregație, ca și trup. The invitation is this. Invitația este aceasta. Will you cross? Veți trece Iordanul. Will you cross the Jordan? Veți păși în Iordan și veți trece Iordanul. It will be different. Va fi diferit. Things will change. Lucrurile se vor schimba. Things will no longer be as familiar. Lucrurile nu vor mai fi așa de familiare ca altă dată. In the desert, În deșert, they didn't have to farm. n-au avut nevoie ca ei să cultive pământ. The food dropped out of the sky every day. Mâncarea venea din ceruri, cădea din ceruri în fiecare zi. In the desert, they didn't have to work. În deșert nu aveau nevoie să lucreze. In the desert, their clothes never wore out. În deșert, hainele nu s-au învechit deloc pe ei. In the desert, they had no enemies. În deșert n-au avut dușmani, But they cross into the promise, dar nu deșertul era locul lor, ci a trebuit ca ei să meargă în locul promis. the promise, Locul promis. and everything changes. Iar în locul promis, lucrurile se schimbă. Toate lucrurile se schimbă. Do I trust Jesus? Do I trust him? Mă încred eu în Isus. Do I trust him? Mă încred în El. Because what he promises you Pentru că ceea ce El ți-a promis, as you go on this journey and follow him, în timp ce mergi în această călătorie și îl urmezi, and as you leave behind the attachments that you have to things that you're dependent upon, și în timp ce lași deoparte lucrurile care au creat dependență și de care ești dependent, is that you will find a life that he says in his word is abundant. este că vei descoperi că El îți oferă o viață care este viață din belșug. And we go, Și mergem, but I quite like what I've got over here. dar cam îmi place confortul în care stau aici. And then a dove appears. And we go, oh! Și un porumbel apare și suntem, wow! And he says, come on. Dar îi spune, vino. Do we trust him? Ne încredem în El. We believe in him. Noi credem în El, Even Satan believes in him. dar să știți că și Satan crede în El. But do we trust him? El vrea să ne punem încrederea în El. And so this morning what I want to do is I want to pray for you, În dimineața asta vreau să mă rog pentru voi and I would like you și vreau ca voi to pray for you. să vă rugați pentru voi. I would like us to pray for Vreau să ne rugăm pentru courage, curaj, to pray against fear, împotriva fricii, to pray that the Lord will
soften our hearts again ca Dumnezeu să ne sensibilizeze inimile din nou. I call this a Calgon prayer. Rugăciune Calgon. Voi știți ce este Calgon? O rugăciune calgon. Am eu o oală de ceai acasă, știi, cu bag în priză și cafea vine, e super. Dar problema este, fiecare zi când fierbe apă, crește piatră. Scopul meu nu este piatră. Când eu pornesc oală de ceai, scopul meu nu e piatră, scopul meu e cafea. Dar și dacă vreau sau dacă nu vreau, crește calgonul. I want to pray, I want you to pray that the Lord will soften your heart. Vreau să vă provoc să vă rugați ca Dumnezeu să sensibilizeze inimile voastre, And prepare you. dea la o parte calgonul și să vă pregătească. I want you to pray, not only today, but into the future for your leaders. Vreau să vă cer să vă rugați nu doar azi, ci în viitor pentru liderii voștri. If you read this story in Joshua, Dacă citiți povestirea aceasta din Iosua, the leaders have to go first. liderii trebuiau să meargă în frunte. They have to stand in the water. Trebuiau să pășească în apă, să stea în apă. It's not easy. Nu este ușor. The power of the river, Puterea curentului, curgerii râului, the soft riverbed. It's not easy. nu e ușor. And these guys who go first, Iar acești oameni care in merg this story, primii, they are carrying the ark în povestire ei poartă chivotul pe umerii lor. on their shoulders. This is not easy. Asta nu e un lucru simplu. And so I want you to pray for your leaders that they will have courage. Așa că, în același timp, vreau să vă provoc să vă rugați pentru liderii voștri ca ei să aibă curaj. That their hearts will become so soft, that they become so sensitive to the thing that God is speaking over their lives and your lives, Să aibă o inimă sensibilă, atât de sensibilă încât să poată discearnă ceea ce Duhul Dumnezeu vorbește inimilor și inimilor voastre. that no matter how tired or frightened or sad, Ca indiferent cât de obosiți sunt sau triști sau înfricoșați, the presence of God will come and that word will rest in their heart, and like a muscat otonel grape, prezența lui Dumnezeu să vină să se odihnească peste ei, iar cuvântul lui să fie ca un muscat otonel, it will bring an expression of joy and surprise to their face. care să aducă o expresie a bucuriei și a laudei pe fețele lor. Yes, for you. Da, pentru voi. Because as you follow him and you walk with him and you learn to trust him more and more and more, then you will learn things about your Father. Dacă umblați împreună cu El, cu Dumnezeu, voi veți învăța lucruri despre Tatăl vostru. But for this city too. Dar și despre oraș în același timp. Despre grădinărit în același timp.